dragilor! Aici, dubițarii motocicliști. De la Luț videografă, Robert și Azmina. Și bine v-am regăsit într-un nou video, într-un nou episod, din nou la pădure. Exact. Vreme bună, aproape 30 de grade astăzi. Cred că e cea mai călduroasă zi din ultima perioadă. Sigur. Început de mai, numai ce a trecut 1 maiu. Da. Ia. Mai exact 3 mai. Ia, ce ne desparte pe noi aici? Nu știu Ceva ce pachetel. Ne-a ajuns ieri pachetel de la Authentic Overlanding Gear. Suntem și noi foarte curioși să vedem exact ce se prezintă înăuntru. Știm că avem o marchiză, dar trebuie să așteptăm să ajungem la locația unde vrem să filmăm și vedem împreună, o să desfacem efectiv prima oară. Nici nu ne-am băgat nasul să vedem de curioși ce e înăuntru, cum e înăuntru în pachetel. Iar mai târziu o să facem iară o frigare și o să stăm peste noapte la pădure. Că ni dor. Exact, să dormim în dubiță. Am mai ieșit zilele trecute iară să filmăm ceva, dar am stat numai așa o după masă, o nebunie chiar de 1 mai. Păi, nici n-am găsit un loc liber să stăm, să filmăm. Da. Uitați ce faină e pădurea. Uitați în ce locație faină am ajuns cu dubița și am încampat pe malul Mureșului. Avem și vizitatori pe aici. Trece lumea cu mașina. Exact. Suntem pe lângă Mureș, într-o zonă foarte izolată, dar uite că numere de Timișoara se plimbă și ei. Uitați pe Mureș cum se plimbă lumea cu barca. E un loc chiar fain, cum ziceam, retras. Liniște. Și o să vrem să inspectăm pachetelele pe care le-am primit. Astea de la Authentic Overlanding Gear. Cum ziceam, și în mașină sunt foarte curios să văd cum arată produsul. Așa că ne punem să-i facem un scurt unboxing. Pachetelul neatins. Da. Suntem nerăbdători pentru că suntem afară în natură. Sper să reușesc, să putem monta, să fie tot în regulă, să avem scule la noi. Și vă putem arăta și vouă ce avem noi aici. Să desfacem pachetelul. Ce avem noi aici? O geantă. Și câteva cuie de ancorare. Am scos din ambalaj. V-am zis că am rămas un pic surprinși, că noi ne așteptam să primim doar marchiza asta de 2,5 m pe 2,5 m și nici nu mi-am dat seama că în cutia mare noi de fapt avem anexa de la marchiză. Tot așa, 2,5 m pe 2,5 m. Deci o să avem lucrare serioasă astăzi. Hai să vedem cum facem planul de prindere. Am văzut că aici înăuntru avem niște L-uri. Astea sunt cele 2 L-uri de prindere. Aici avem 2 șanțuri, 2 canale, 2 găuri. O să vină prinse aici și în cealaltă parte. Iar aici avem câte 6 găuri cu distanță între ele, ceea ce îți permite cât de înăuntru sau de afară să ieși. Eu trebuie să văd la mine cum fac cu distanța sus-jos și cum mut marchiza față-spate, pentru că ușa la Vivaro, de unde se termină peretele despărțitor dintre ușa pasagerului și ușa laterală, ușa de la pasager un pic se înalță și șurubul de prindere din portbagaj mi-e exact la nivel. Și trebuie să vedem, o gândim acum, sperăm să-l putem monta astăzi. Pe lângă aceste 2 L-uri de prindere de care vă ziceam, avem șuruburile, piulițe, șaibe, avem chiar și cheile pentru montaj. Uite ce tare! Nu te poți plânge că n-ai cu ce monta. Chei de 13, chei de 10 și cele 2 cuie de ancorare a picioarelor. Acum inspectăm aici partea de prindere. Scoate acest plastic de aici din capăt. Se introduce capul de la șurub. El ulterior nu se mai poate răsuci. Venim cu prinderea, cu acest L. Fermoarul trebuie să fie în partea de jos. Bineînțeles că venim și cu al 2-lea șurub. Venim cu șaiba și cu o piuliță. Și asta în momentul în care îl strângem, asta nu mai pleacă. Dar e fain că, uite, te poți de-a lungul lui să te duci efectiv unde ai tu prinderea. Și cu aceste 6 găuri vin undeva prinse sus pe suport. Astea le strâng un pic, dar nu foarte tare. Mai las un pic să pot să joc cu asta stânga-dreapta. Hai să vedem aproximativ
Cam. Mai un pic. Uite, cred că cam așa ceva. Să-l mai putem plimba un pic așa. Bun, timpul să ne urcăm pe mașină. Așa am eu suportul aici, în care mi-s prinse panourile solare. E prins din suportul original de mașină, în 2 puncte. Și acum, eu teoretic aș vrea să înlocuiesc șurubelul ăsta mic, care a fost strict aici, cu unul un pic mai lung, aproape dublu, ca să ridic marchiza. Aș vrea să bag prinderea de marchiză aici sus și să închid cu o piuliță sau chiar 2 și după aia să prind. Și atunci marchiza să-mi vină de mai de sus de aici. Hai să încercăm să vedem ce iasă. Că ideea care-i? Mie aici îmi merge drept până aici și de aici, dacă vedeți, ușa pasagerului un pic intră deasupra și acolo are o cocoașă. Și eu cu marchiza ar trebui să vin cam până la jumătatea ușii și nu știu dacă mi se mai deschide dacă eu vin fix la nivelul ăsta. Și de-aia aș vrea să ridic și dacă 1,5 cm, 2 dacă ridic, îmi zic că deja e bine. Bun, cu ce am avut la mine, am reușit să-l montez, să fie sus pe mașină. După cum puteți vedea, în colțul ăsta a ieșit cam 25 de centimetri, să zic, dar nu-i față de gabaritul mașinii, pentru că mașina vine teșită așa, deci e ok. Și aici, unde vedeți că se închide ușa, l-am lăsat la fix, la limită, pentru că nu am reușit să-l înalț cu încă, cât să zic acolo, 1,5 cm, 2, cât să-mi vină peste ușă. Eu zic că e fain. Plus că, cu anexa aia de marchiză, am venit fix pe linia ușii. Deci din exterior ai putea să umbli la ușă și din interior umbli la dubă. Și aici vreau să vă arăt. Cam atât a ieșit acum. Asta e marchiza de 2,5 m. Vedeți, față de bara de jos, nu a ieșit. Dacă aș fi optat pentru aia de 2 metri, clar ar fi început de acolo și s-ar fi sfârșit undeva aici. Bun, Yasmin au tras cara deoparte și să vedem cum se desface acum, aia e ideea. Avem niște scaiuri. Sunt 3 la număr. Unul în mijloc și 2 pe margine. Ați văzut pe timelapse cum s-a montat, că n-am putut să filmăm câte unul, trebuit amândoi să fim acolo și să montăm. Partea super faină e că are aceste bări transversale, vedeți, ce vine din marchiză până în piciorul ăsta de sprijin. Și efectiv ăla ține tot. Dacă vedeți, nici nu trebuie ancorat, dacă nu-i vântul foarte puternic, și la noi chiar bate vântul acum, și stă perfect, e țapăn. Și partea faină până la urmă, că am luat asta de 2,5 m, că îmi iasă până în afara mașinii și noi o să putem folosi măsuța aia noastră atârnată acolo. Altfel, dacă vinea de 2 metri, undeva mie aici mi se termina și nu mai puteam folosi masa aia acolo. Și așa v-am zis, partea faină o fi că noi aici închidem și o să fie fix pe linia asta. Dar până să închidem, ne punem și ne facem de mâncare. Cărăm carnea aia după noi deja de 2 zile, azi e 3 mai și în frigider din 1 mai. Plus că deja e după masă, bine, ne foarte foame. Că e ora 18:22. Hai să mâncăm și după aia continuăm să închidem. Vreau să vă zic înainte să continuăm. Noi am primit această marchiză și anexa de la marchiză pentru a le testa și pentru a le promova, pentru a le folosi în turele noastre. Și să vrem să plecăm cât de curând, dacă totul merge bine, în Austria, după care o să plecăm în țările nordice câteva luni, o să ne ajute foarte mult. Așa că noi am devenit cumva și ambasadori al acestui brand, Authentic Overlanding Gear, și avem și pentru voi 5% reducere. Folosiți codul de reducere LUCI5 accesând linkurile puse la dispoziție în descriere. O să intrați la ei pe site și o să vedeți câte produse faine au, de la marchize, la anexe, la spații din astea micuțe de duș, corturi pe mașină, tot felul. Tot ce găsiți la ei pe site, LUCI5, și aveți 5% reducere, bineînțeles accesând linkuri din descriere.
Aici am vrut să vă mai arăt o chestie faină, cum se prinde cu Sky, efectiv bara. Vine Sky de la marchiză, treci pe după și le-ai prins. Și așa îți prinse în 4 puncte, exact. Iar aici, de la secțiunea aia în jos, e telescopic. Puteți ajusta mai sus sau mai jos, foarte fain. I-am făcut paravan dintr-o măsuță din aia mică de camping și facem pe o butelie din aia mai mare, cu cap direct, ca să avem presiune la gaz. Și ce mai avem noi aici? Ceafă, mici și cârnăciorii deja îs aici în oală. Ce fain arată! Cam bate vântul, da? Sper că ne auzim. Cât să vă urăm și vouă poftă bună în cazul în care mâncați un chips sau ceva în timp ce vă uitați la noi. Dar noi băgăm un cârnaț, un mic și o ceafă. Combinația perfectă. Am terminat de mâncat. Soarele încă mai e pe cer vreo o oră și ceva. Trebuie să ne mișcăm rapid ca să montăm și anexa de marchiză. Materialul ăsta vine împachetat frumos în geanta aia faină. Asta este fix modelul care a fost deja expus și folosit pentru promovare, pentru poze, pentru pozele oficiale a celor de la Authentic Overlanding Gear. Acolo la Iasmina în mână vedem cum o să fie prinderile direct pe țeavă. Exact ca la cort. Dacă știți cum se pune la cort pe bețele de cort, numai că e varianta un pic mai groasă, mai mare. O să avem nevoie fiecare de ambele mâini, așa că vă lăsăm cu un timelapse și ne punem să montăm. Bun, ăsta e interiorul. Acolo mai avem de deschis un geam. Aici chiar în față e ușa. Aici deja geamul l-am desfăcut. Și ar mai trebui prinse părțile alea de jos. Să mergem afară să mai vedem un pic. Și chiar sus în față, acum vreau să vă arăt ce fain e sistemul de prindere să se îndrepte. Vă ziceam de geamul ăsta. Imediat o să-i dăm și cele 4 cuie în colțuri ca să stea mai întins. Această muchie, acest con, cerc, ce vreți voi să fie, trebuie dat jos. Și îl introducem dintr-o parte în alta. Și mergem până în capăt. Se închide fermoarul la loc. Și gata. E închis. Hai să încerc să și ancorez. Să bag din cuie. E gata montat. Eu zic că undeva la 10-15 minute așa pentru prima montare. E destul de bine. S-a mai potolit și vântul. Doar adie un pic. Ne fost mai ușor să lucrăm. După ce deschidem și în față ușa, învelim așa în sus. Și o închidem. Vedem că rămânem cu plasa de țânțari. Asta e de fapt intrarea principală și dacă lăsăm geamurile deschise și ușa se ventilează fain, să se răcorească înăuntru, să nu fie foarte cald, fiind din material negru. Uite ce fain e, asta chiar poți să-l lași așa, nu trebuie să-l ridici. Singura chestie, că eu nu am dus foarte mult marchiza în afară, de fapt n-am dus-o deloc. E la nivel cu bara asta mașinii, aici cu peretele ăsta. Și atunci, ca și în față, unde v-am arătat cu fermoarul, ăsta în mod normal ar trebui să intre aici, în metalul ăsta de la marchiză. Dar eu nu am cum să-l duc atât de aproape că nu se mai deschide ușa. Că jos el e legat. El e prins într-una. Și dacă vă uitați aici la ușă, mie acum îmi stă bombat încoace. Pentru că îi iasă ușa atâta în afară. Și nu am cum să-l duc ăsta, efectiv,
până sus. Și atunci numai l-aș agăța așa după ușă, un pic, și stă așa un pic tensionat. Și aici îți ocupă un pic din ușă, pentru că eu nu pot să mă duc mai încolo, că după aia nu mai am cum să deschid ușa de la pasager. Și aici un pic atârnă. Asta dacă ar fi băgat sus, cum am zis aici, ar sta perfect întins. Dar eu nu prea am cum. Sau cel puțin, dacă m-aș chinui să-l întind foarte, foarte tare și să-l bag acolo sus, nu cred că se mai deschide după aia ușa. Dar, per total, e ok. Se poate circula și în mașină, uite că nu-i mare lucru. Ai loc, ai spațiu și așa poți să umblu și la ușă. Dar oricum, atâta timp cât îți pui toată treaba asta aici, extensia asta de marchiză, nu cred că ar mai trebui să închizi ușa. O lași așa și circul pe aici. E faină. Ora 8:30 seara, e timpul să încheiem episodul aici. Noi o să adunăm totul la loc acum și încercăm să ne mutăm locația. O să mă duc nu departe de aici, mă duc până la tatăl meu să-l vizitez, că nu ne-am mai văzut de ceva timp. O să vă rog și pe voi să intrați la ei pe site, linkurile din descriere, studiați, vedeți ce produse au, dacă vă plac și considerați, comandați cu mare încredere, produsele chiar sunt faine. Eventual, interesați-vă să vedeți cum potrivește pentru modelul vostru de dubiță, de rulotă, la ce vreți voi să folosiți. În cazul meu ați văzut Opel Vivaro, modelul scurt, varianta asta de 2,5 m pe 2,5 m, e ok. Dacă aș fi luat de 2 metri, ar fi fost un pic cam scurtă. Deci asta e chiar ce trebuie. Cred că asta merge bine și pe varianta lungă. Pe varianta de Renault Trafic sau Opel Vivaro, modelul lung, cred că e chiar la fix. Bine, dragilor, link-ul din descriere, Luții 5 pentru 5% reducere. Eu am fost Robert, Iasmina în spatele camerei. Vă salutăm, vă mulțumim frumos că ne-ați urmărit. Puteți să ne dați un like dacă v-a plăcut ce ați văzut, să vă abonați, apăsați acolo subscribe și să ne vedem la cât mai multe videouri din astea faine, pentru că începe sezonul cald și să ne vedem pe drumuri. Dubiță, Transalp și remorcă, nu? Ciao!